Salutare YouTube, eu sunt George Corona și azi revin cu un nou episod. Auzi, George? Geo? Alo? Bun. Hai că am început, ziceți și voi. Salut! George, și tu? George? Ca să știți, pe mine mă cheamă David în primul rând. Deci, în primul rând, știți cum mă cheamă, dar pe voi cum vă cheamă, ziceți-vă numele. Și pe tine? Ha? Pe tine cum te cheamă? Of, a venit un noob la noi. Șș, încet, încet. Nu-l vezi pe ăla, Brian. Ăsta nu mă crede. Nu vorbim așa. Dați să iasă nubul așa. Da, să știi că nu se vorbește, aici nu se vorbește ca la țară, se vorbește în română. Păi am văzut. Ce? What is this? Păi tu știi să rezolvi cu talentul creierului. Gata, uite, gata. Uite, eu am găsit. Ta-da! Magie. Cu talent, vezi că știi, vezi. Niu. Sayonara. Of, firar. Și vrei. Dar dă și lui un balon că sărac. Hai. Dar stai și tu, nu te mai mișca ca să poți să-ți dea balon. Și nu trebuie să țipăm, știi? Da, să știi că poți să zici pe nume, pentru că ne știe toată lumea. Am putea să specific ceva, cumva, și nu știu? Da. Avem microfon. Slash more. Gata. Scriești tu punct slash more. Dar fără punct să scrii, bine? Bravo. Ești partenerul meu, șamane. Deci, tu du-te acolo, că eu merg pe aici. Stai așa. Stai că așa trebuie să ne ajutăm. Hai sus. Hai sus. Păi tu n-ai ață. Păi trebuie să sari. Vino așa. Oh. Intră, uite, acolo unde râd eu, în partea unde râd eu, du-te. Șlică. Nu ăla, că nu vezi că a intrat un Ulic Adrian. Hai săriți. Ca să mă... Dar nu știu. Ăla a intrat așa de formă de porțelan. Of, da, ăla-i... Nob. Nu! Of.
unulică. Mă sună un Stai un pic. Pauză 2 secunde. Gata, am revenit, scuzați-mă. No. You are kidding me. Of. Nu vorbim așa. Bun, ha. Go. Nu mai împinge. Stai cum chite. Radu. Radu. N-ai cap. N-ai cap. Talentuos. Și am 16. Da, auzi? George? Tu ți-ai făcut cont acum? Cont acum sau doar ai scris numele și ai intrat? A, bun, atunci bine. O să fii tu mai pro. Păi, trebuie să faci multe brânze. Bun. Mă uitam la tine, Radu, și am murit. V-a cerut părinții tăi, Radu? Cazi! Bre! Wow! Tu. Ai văzut? Talent! Așa, așa! Talent! George, dă și tu așa. Atât! Dă și tu cu bila în gheața aia. În gheață. Gheață. Nu în noi, în gheață. Oh. Tu nu înțelegi românește, înțelegi numai în altă limbă. Păi și noi ce facem? Stai un pic. A, bravo! Nu, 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 nu! A. Oh. Stai că tu știi ce să faci, George. Ești foarte bun. Când este vorba de talent... Ai văzut cum ne ajută șamanul? E foarte talentat. Bun. Bunți. Bine. Deci, YouTube, ne vedem data viitoare cu episodul următor și cu încă un membru nou. Ziceți pa! Ziceți pa! George! Zi pa!